În drumul nostru către Malaga am fost nevoit să ne oprim peste noapte în Almeria. Aici, în această zonă, avem și un Ikea și vreau să vă arăt cum cred eu că și-au construit cei de la Ikea depozitele. În stâncă, undeva în depărtare, se vede cum este săpat în stâncă. Este creat un drum de acces foarte inventiv. Încercăm să vizităm catedrala din Almeria, dar nu găsim loc de parcare. Am intrat și cu rulota după noi în oraș. Drumurile sunt foarte înguste, dar orașul este frumos. Din păcate nu am reușit să găsim loc de parcare și, îndemnați de nerăbdarea de a ajunge în Malaga, am părăsit Almeria. Am trecut puțin peste 4000 de kilometri de când am plecat acasă. Vremea s-a încălzit. Se cunoaște faptul că ne-am îndreptat către sud. Ne apropiem de Malaga, mai avem 140 de kilometri până în Malaga. Abia așteptăm să ajungem, să facem plajă, să ne bucurăm de mare. Am ajuns în Malaga, ne îndreptăm către plajă. Este o vreme superbă aici, avem soare, 26 de grade afară. Suntem pe o plajă imensă, cred că are undeva la 2 km lungime. Valurile sunt destul de mari, dar sunt și persoane care fac baie în mare. După ce ne-am distrat la plajă, am călătorit cu metroul către centrul orașului ca să-l vedem și pe acesta. Am un mesaj amuzant pentru vecinii din Popești care se plâng că au blocurile prea apropiate. Uite că se poate și mai aproape de atât.
După ce am vizitat orașul Malaga și după ce am stat 3 zile în această parcare, ce se aseamănă cu un sat de rulote, vom pleca să vizităm Gibraltarul. Dacă vreți să vizitați Gibraltarul, trebuie să vă înarmați cu răbdare, pentru că e coada destul de mare. Așteptăm de vreo 20 de minute și încă ne arată aglomerat în față. Sunt foarte mulți oameni care trec pe jos. Nu cred cum se vede de aici. Deci cea mai bună opțiune e să lăsați mașina afară și să mergeți pe jos. După controlul pașapoartelor și jumătate de oră de stat la coadă, am intrat în sfârșit în Gibraltar. Tot Gibraltarul l-am văzut pe Google Maps, care are undeva la 5 km lungime, deci n-ar trebui să fie problemă să-l vizităm pe tot. Au și blocuri foarte înalte, dar fiind construite lângă stânca asta enormă, le face să pară mai mici decât sunt în realitate. În Gibraltar un tunel care arată exact ca o peșteră. N-am mai stat să finiseze. Am ajuns la Europa Lighthouse, cel mai sudic punct al Gibraltarului. Din acest loc putem vedea țărmul african, undeva în îndepărtare, iar în dreapta este strâmtoarea Gibraltar. Am ajuns și la telecabină. Din păcate, coada este enormă. Sunt oameni care așteaptă de o oră la coadă și de-abia aici începe. Așa arată, dar nu mai avem răbdare ca să așteptăm atât de mult la coadă. Să încercăm să ajungem cu mașina. Datorită faptului că Gibraltarul are o suprafață destul de mică și sunt foarte mulți turiști, mai sunt și locuitorii care au nevoie de locuri de parcare. Nu am reușit să găsim loc de parcare la intrarea în rezervație, adică undeva acolo sus pe munte. Coada este enormă la telecabină. A trebuit să coborâm din nou cu mașina. Din această locație se vede undeva la altitudine și Windsor Suspension Bridge. Și dacă toți suntem într-un teritoriu britanic, nu putea să lipsească celebrul telefon, celebra cabină de telefon.
Iar asta cred că este ultima plajă din Europa înainte de Gibraltar. Deci ultima plajă din Marea Mediterană, după care urmează Gibraltarul și o să întâlnim Atlanticul. Ne luăm la revedere și de la Gibraltar. Un lucru rău când vii cu mașina în Gibraltar este că nu găsești locuri de parcare, iar străzile sunt înguste. Un lucru bun este că poți să-ți faci plinul cu 1,20 €, e cea mai ieftină benzină pe care am găsit-o până acum în Europa. După ce am vizitat Gibraltarul, ne-am urcat în mașină, ne-am luat rulota și am plecat către Portugalia. În drumul nostru către nord am întâlnit un apus fenomenal. Vă mulțumim că ați urmărit acest episod. Dacă v-a plăcut, vă rugăm să-i dați un like și vă invităm să urmăriți în continuare următorul episod din Portugalia, Lagos, unde veți regăsi peisaje fabuloase. Ceea ce vă dorim noi este o viață lungă și frumoasă.